parcul. Nu înțeleg de ce alții spun că este neplăcut parcul. Sau, cum să zic, spun că nu este relaxant. Când totuși este foarte relaxant. Anumite păsări, anumite, cum să le zici, animăluțe mici, mari. Într-un parc găsești de toate. Câteodată mai găsești și oameni care deranjează, da. Nu înțeleg de ce alții nu știu să păstreze frumusețile naturii. Sunt foarte ciudați oamenii câteodată. Aruncă chestii pe jos. Asta. Oare când noi românii o să ne vină mintea la cap, nu se zice așa, dar când noi românii o să știm să apreciem parcurile sau natura, cel puțin. Este atât de fain dacă ne uităm, foarte fain. Pe aici, de jur împrejur, peste tot. Să stăm, să facem. Numai că nimeni nu apreciază, nimeni nu știe să aprecieze. Nu înțeleg de ce. Natura este chiar foarte faină. Fain să te plimbi, fain să te uiți. E o relaxare totală. Dar nu știu, mulți nu cred. Mulți cred că dacă stai în fața calculatorului este mai bine. Eu zic că cel mai bine este o plimbare în parc. Deci nu uitați să vă plimbați în parc. Bye!